Salut! În acest clip documentez participarea mea la evenimentul numit ID-Treffen. Este o întâlnire anuală care se ține în Locarno, Elveția, cu proprietari de mașini Volkswagen ID. Fine, proprietari, fani, pasionați, deci nu neapărat trebuie să fii proprietarul mașinii, nu te oprește nimeni dacă mașina e în leasing să vii aici, sau pur și simplu dacă nu o ai, dar ești un fan al acestor modele. În clipul ăsta vreau să vă arăt ce se întâmplă aici, care sunt activitățile. Aceasta este prima zi la care vin. Am pierdut primele zile de eveniment pentru că am fost dincolo la München, la salonul auto, așa că evenimentele fiind suprapuse parțial, am pierdut prima parte din ID-Treffen, însă de acum încolo mă alătur activităților și vă arăt și vouă cum e aici. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it. Am trecut în Italia acum cu toții, cu toate mașinile, pe un drum foarte frumos, cu viteză redusă, cu un traseu foarte relaxat și relaxant. Apropo de viteze medii și toate astea. Iar acum luăm feribotul, doar noi oamenii, către un loc foarte, foarte frumos. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it. O surpriză foarte plăcută din partea organizatorilor ID-Treffen, pentru că am venit să mâncăm de prânz în Bellagio. Am traversat lacul Como, practic. Știți că pe malul lacului Como se ține și celebrul concurs de eleganță de la Villa d'Este. E același lac, dar e altă localitate. N-am mai fost până acum în Bellagio, dar arată extrem, extrem de frumos, e foarte cochet. Așa că dacă vă place ce vedeți în aceste imagini, poate luați în calcul locația asta vreodată pentru vreo vacanță sau vreun city break. Înghețată foarte bună în Bellagio și chiar mai accesibilă decât pe Calea Victoriei. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Ziua aceasta se apropie de final, așa că vă las cu aceste imagini frumoase de pe malul lacului Como. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
sky on your mind. Flying, get on board. We're soaring on top of the O parte dintre participanți pleacă într-un challenge, este o mică competiție așa creată pentru ei, o competiție cu două provocări, ambele surpriză, nu se știe despre ce e vorba. Iar decizia mea a fost să nu particip la asta și pentru că sunt jurnalist și poate am mai multă experiență la tipul ăsta de evenimente, nu vreau să fie un fel de avantaj necompetitiv, să-i spun așa, și în plus de asta vreau să mai socializez cu oamenii care au ales să rămână pe aici și să aflu din poveștile lor. My name is Roland, I'm from Bavaria, and I'm here with my son Max. I fly planes and I fly helicopters, but my son is flying race drones. I was always fascinated of the electric vehicles from Volkswagen. I ordered one of the first ID.3, and now I own ID. Buzz since the January this year. I always had Volkswagen, I had Audis, I had Seat. Seat was my first car, but always the same concern. Passat, Charan. We are from Wolfsburg. Wolfsburg is the town of the hometown of Volkswagen. Our first EV was a Citigo from Skoda. Yes. Citigo, so our son drive the Citigo. Yes. And we drive just yet ID. yes, the ID, Just the ID.3. Yes. It's so silent, it's so smooth, Yeah. it's so comfortable. Yeah. So it's the best car I ever had. forever if you keep it tight. Oh, I come from Holland, and it's about 1,000 kilometers from here. I made the trip in 3 stops. Well, it was pretty easy. No difficulties at the charging. I have the bigger battery, the 77 kilowatt. From spring to the autumn, I get about 500 kilometers from it. In winter, it goes to 450. No way coming back to ICE. So my name is Max Heiner Berf. I'm from Germany, from the region of Cologne, 63 years old. I'm a lawyer. I'm Generation Golf. Maybe somebody or some people in my age, I'm 63 now, remember the 1980s when Volkswagen became great. It was great before in the Käfer time. I made my driving license on a Volkswagen Golf Type 1. This time Volkswagen Golf Type 1 was only 3 years old. It was invented in 1975. My first car, of course, was a Type 1. 8 more Golfs after that. Every model change, new car. For me, every 4 years. Some Passat, 3 Tiguan. And now since 2021, I drive this wonderful ID.4. Very glad with it, no problems from the first day. And now I'm here in Locarno at the ID meeting for the 3rd time. Started in 2021, now it's the 3rd time, and we got more and more participants. This year were nearly 60, 70 cars with more than 100 participants. It was a very nice week, and unfortunately it's over now. We have to go home. ID Treffen is the international meeting with the Volkswagen electric cars, and we meet us every year in the Swiss Alps on the Lake Maggiore. And the ID from the ID Treffen, it's not new. Volkswagen cars that meet on a lake in the Alps. It has also 40 years another event, that's the Wörthersee, and we want to be the new Wörthersee, but only for electric cars. Pot să vă ofer acum și o comparație vizuală între ID.3 și ID.7.
Evident că ID3 e mai vechi pe piață și mai toată lumea a văzut cum arată în realitate unul, dar ID7 e o mașină foarte nouă și probabil o veți vedea pe străzi undeva la final de 2023, poate chiar în 2024 să fie așa o apariție mai comună. Până atunci vă las aceste imagini ca să vedeți cam care sunt diferențele de dimensiuni. Desfășurare de forțe impresionantă din partea producătorului. Aici nu mă așteptam ca Volkswagen, producătorul, să se implice atât de mult într-un asemenea eveniment. Au adus mai multe mașini speciale, mai multe mașini aflate în diverse faze de proiectare sau diverse studii. Este de exemplu acest ID4 Extreme care are 387 de cai putere și este o mașină special creată pentru off-road, să spunem, și pentru dune de nisip. Conceptul ID5 GTX X-Lite a fost prezentat anul trecut la acest eveniment, deci la ediția din 2022 a ID.Treffen din Locarno. A fost o mașină special creată pentru acest eveniment și iată că o aduc din nou. A fost o premieră pentru acest eveniment, așa cum anul acesta este ID7 X. În spatele meu conceptul IDX bazat pe ID7. E o mașină de înaltă performanță cu interior modificat și care, de ce nu, poate să participe la competiții. Dar partea interesantă este că pe această mașină afișează măcar un lucru care va fi în producția de serie, și anume sigla față iluminată. Este mai mică în dimensiuni pentru a putea fi implementată pe piața europeană din cauza legislației, trebuie să aibă o anumită dimensiune, dar va ajunge inclusiv pe mașinile de serie și cine își va comanda un ID7 probabil prin 2024 o să poată să aleagă din fabrică această opțiune de siglă iluminată. Inclusiv ID7-le camuflat e adus aici, este chiar exact același exemplar, aceeași unitate, mașina care a fost la CES Las Vegas anul acesta, la început de an, în 2023, când a fost prezentat prima dată ID7. Are acest camuflaj așa psihedelic, dar și iluminat. Noaptea se vede că e iluminat. Este chiar mașina care a fost la CES Las Vegas, adusă aici în Elveția, la Locarno, pentru fanii, proprietarii și utilizatorii de Volkswagen ID. Acesta este ID Buzz cu ampatament mărit. Este o mașină cu mai multe locuri, adică cu 7 locuri față de 5 cât are varianta standard, și ulterior pe piață o să primească și o baterie mai mare. Adică bateria care este acum pe ID7 în variantă cu autonomie mărită, să spunem bateria de 85-86 de kWh, va fi disponibilă și pe ID Buzz, vor fi disponibile și alte configurații de scaune. Am stat de vorbă aici cu specialiștii de la Volkswagen și mi-au răspuns la aceste întrebări. Mi-au zis că da, va fi o variantă cu baterie mai mare, va fi variantă cu tracțiune integrală, va fi variantă cu interior, cu toate locurile puse față în față, locurile din spate. O apariție super îndrăzneață de la JP Performance, un ID Buzz modificat, tunat, culoare specială, suspensie coborâtă, tot ce înseamnă tuning la o mașină practic, dar aplicat la un model care are foarte mari șanse să devină o nouă legendă, o nouă icoană, să spun așa, a vremurilor noastre, a generației care conduce mașini electrice. O declinare nebună din ID3 se numește ID-Versity, de la diversitate. E o mașină practic cu orientare sportivă și arată care sunt tendințele de tuning disponibile pentru modelul ID3. Acest ID3 îi spune Sunburst, arată ce detalii pot fi inserate pe mașină, poate în viitor, deocamdată lucrul ăsta nu e posibil din fabrică, dar elemente precum faruri care să aibă inserții în culoarea caroseriei sau materialele de pe la interior care sunt mult mai bune față de mașina de serie pe care o am și eu. Deci toate astea sunt lucruri la care fabrica deja s-a gândit, le implementează pe aceste mașini concept, le arată în comunități precum aceasta, culege feedback și decide ce face mai departe. E doar una dintre formele prin care un producător auto interacționează cu publicul, cu clienții, preia idei, teme de discuție, ascultă, face, implementează
Desigur, nu toate dorințele clienților ajung în producția de serie, dar important e că se generează dialog și feedback-ul e cules inclusiv la modul ăsta direct prin evenimente ca acesta. Iar aceasta este mașina care călătorește prin lume ca să culeagă povești cu și despre oameni care au făcut o pasiune din Volkswagen Bully. Acele materiale pot fi găsite sub hashtagul Bully Love Stories și puteți să vedeți și voi că e un proiect foarte amplu, 55.000 de kilometri, 120 de nopți, 33 de țări. Nu știu dacă or fi ajuns și prin România, dar dacă n-au ajuns, le-aș recomanda să o facă, pentru că știu că sunt restauratori și pasionați de Volkswagen Bully, de transporter în general și cu siguranță poveștile lor merită auzite. Ultima zi de ID-Treffen aici în Locarno, Elveția, și folosesc această primă parte a zilei ca să mă văd cu Kyle Connor, jurnalist auto american. El are Out of Spec Reviews și păstrăm legătura de ceva vreme, dar nu am avut ocazia să interacționăm prea mult, fizic vorbesc. Ne-am întâlnit foarte scurt la IAA Mobility în München, dar acum o să luăm masa împreună în Italia, la Canobio. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Yeah, very interesting to be at the ID Owners Group because it's a totally different type of person than what I've seen at Tesla events and other EV meetups in the US. I would say that the people here really are passionate about their ID cars. It was quite interesting because it was also very German. They had all these presentations that you could go through in this, sort of workshop class that you would never see in America because we don't have the patience to sit in through presentations. But I think it was a great opportunity for ID drivers to get to know the actual company Volkswagen rather than just their dealership. And everyone seemed to love it. It wasn't as big as I was expecting, but maybe as they become more popular over the years, this event can grow. Final de Volkswagen ID-Treffen aici în Locarno, toată lumea așa acum la revedere. Eu sper că ați găsit acest material interesant și că v-au inspirat în vreun fel poveștile acestor oameni cu care am vorbit. Nu e vorba doar despre mașină electrică aici, e vorba despre un spirit de comunitate și un grup de oameni cu care poți să împărtășești idei sau pur și simplu experiențe despre mașina electrică, în speță Volkswagen ID în cazul acesta. Sunt genul de comunități care încep să apară, sunt clienți pasionați de mașinile lor, indiferent de vârstă. Am văzut mulți oameni care sunt mai degrabă de vârstă mijlocie sau chiar avansată, care au trecut la electromobilitate și se pare că nu le pare rău, nu s-ar mai întoarce la combustie. Pentru mine a fost o experiență super interesantă să vorbesc cu atâția oameni din mai multe țări și sper că în acest material video am reușit măcar să aduc către voi o bucățică din ce a însemnat pentru mine această experiență. Mulțumesc pentru vizionare și la revedere!